Salutare toată lumea, numele meu este Alex și bun venit la un episod Minecraft Hunger Games. De data asta o să le dăm pe un server, ca să un server mai fain. Bun. Deci cum toți mă întrebați cum să instalez Ghostek, versiunea 2.4.9. Deci intrați pe internet, dar neapărat pe internet și scrieți don't load Ghostek versiune 2.4.9 și va apare ceva în chineză acolo și după ce ați intrat pe site va apare un scris mic și scrie Ghostek 2.4.9 și după aceea vi se instalează, după aceea instalați Block Launcher și după aceea dați install și pornit și aveți Ghostek. Aveți canalul meu în descriere. Nu. Așa, hai. De fapt mai bine mă duc sus. Pentru că acolo sunt chesturi mai bune. Da. Bă. Uite. Bă, what? În asta. Asta. Atât, nu? Bă, stai să dau așa. Nu mă. Bă. Asta e. Pun asta aici. Tot. Macina. Așa. Bă, eu zic că să mă duc acolo, dar nu cred că am șanse. Bă, cum o fi. Bă, erau lucruri bune aici. PvP. Așa, bă, hai să rupem. Unde sunt fraierilor? Ia-te ăsta. Bă, băiatul. Bă, copile. Ia-te. Acum. Hai, copile. Mă dă, dacă ești tare. Da, mă, dacă ești tare, fraieră. What the fuck? Este. Oh, da. Este, mă. Unde e ăla cu iron? În fine. Asta e în casă. Unde e intrarea? Da, pe aici. Uai, ce eu fac? Task stau aici. Hai mă, fraiere, mă. Hai mă, fra. Bă, da. Bă, stai în loc sau ce naiba faci?
Dă-te naibii. Unde e ăla full iron? Deci unde e ăla full iron? În fine, da, o să moară. Da, o să moară. Bun, a revenit. În sfârșit. Am stat să-l caut pe ăla full iron, dar tu nu am găsit unde dracu să ascunde, bă. Uite un chest aici, doamnele. Că am o presimțire că va veni. Ia uite. Un eșantic. Asta-i, da. E capcana aia. O știu. Bă, ce n-ai? Bă, ce chestie bună pe aici să-mi bat piciorul. Nimic bun. Mai trebuie armură și spăl. Bă, ăsta mai stă și cu shift-ul ca un boschetar, băga mi-aș. Bă, frate, mă duc la spawn, că poate veni cineva. Să ia din chesturi. Unde naiba ești, mă? Bă, ești prost. Nu că stai aici să văd, poate vine cineva. What the fuck? Ce lag. Mama. Uite. Uite pe ăștia doi. Și mie mai trebuie armură și spăl. Opa, cred că m-au văzut pe asta. Mă, ieși, mă, afară. Nu, asta mai e. Bă, mă nervează asta acum. Ia uite că iasă. Hai, ieși. Bă. Ia uite-l, mă. Ia uite ce tu pe oare. Uite ce tu pe oare, fraierul. Ești mor, mă. Bun, se pare că am terminat. Am făcut un episod. Vreau să fac un episod de Bed Wars sau nu știu cine dă aici la server. Să vedem dacă avem noroc. Ia să vedem. Start, să dau startul. Sper să nu fie. Da, cred că ăsta e. Da. Bine, jucam pe serverul ăsta. N-aveți ce facem încotro. Bă, da, sunteți proști să-mi bat piciorul.